Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje, bun. Și avem așa, cavalerul de spade la baza pachetului, 4 de cupe, 4 de monede. E o persoană aici puțin încăpățânată, cu inima frântă, o persoană posesivă și o persoană care nu acceptă ceva anume. Este o persoană care refuză, o persoană care pur și simplu nu acceptă altceva față de ceea ce și-a propus. Mai văd aici și un personaj mai acid, este o persoană mai impulsivă, care poate să fie mai certăreț sau mai certăreață din fire. Tot cu acest cavaler de spade eu m-aș gândi că ești într-un moment în care fie te cerți cu cineva, fie este o perioadă în care ești foarte agitat, poate ai multe lucruri de făcut. Simt aici ca un fel de agitație mentală, dar și o persoană care, repet, e foarte grăbită. Pentru tine avem 6 de cupe pentru tine. Pentru tine văd aici, uite, o legătură foarte puternică, fie cu un copil, fie cu o persoană dragă. Tot pentru tine văd aici și o legătură pe care o ai, fie cu persoane din trecutul tău, e ca și cum îți este dor de cineva. Pentru unii simt aici și un moment în care pur și simplu simțiți nevoia să fie să luați legătura cu cineva din trecut, fie pentru unii poate să fie și un moment în care vă concentrați foarte mult pe ideea de dragoste. Și avem așa, cavalerul de spade, 9 de monede. E clar aici că e ca un fel de ceartă în legătură cu banii sau un fel de ceartă în legătură cu ideea de încredere. Fie tu nu mai ai încredere în persoana aceasta, fie persoana aceasta nu mai are încredere în tine. Mai vreau un mesaj. Uite, cineva care vine rapid. Soarele, o legătură cu zodia Leu. Pentru tine văd aici și o bucurie mare. Da? Fie începi să vezi lucrurile mai clar, fie soarele aici poate să reprezinte și o revelație. Dar poate pentru unii să fie vorba și despre o persoană orgolioasă. Pentru casa ta avem asul de cupe, o veste bună care apare și care aduce liniștea în familia ta. Dar pentru unii mai văd aici și o persoană nouă care vă poate intra în casă sau în familie. Mai văd, bineînțeles, și o perioadă în care tu ai parte de niște emoții noi, tu ești într-un moment în care întâlnești o persoană nouă. 5 de monede, 4 de bâte pentru casa ta. Ei, aici poate să fie vorba despre o bucurie, ca și cum fie îți găsești bucuria singur sau singură, fie pentru unii poate să fie și o veste bună pe care o primiți în legătură cu o problemă de sănătate a cuiva, dar în alte cazuri poate, știu eu, să fie vorba aici și despre o împăcare. Da? Uite, avem un cavaler de cupe, deci cineva care vrea să vină către casa ta, cineva care vrea să-ți aducă ceva. Magicianul, uite, deci cineva care totuși încearcă să se folosească de anumite lucruri doar ca să se apropie de tine. Mai vreau un mesaj. Șapte de monede. Uite, e un moment aici în care te uiți foarte mult spre trecut, te uiți foarte mult spre sfera aceasta materială. Pentru unii, nu știu, poate să fie și un moment în care faceți pace cu trecutul. Pentru că văd aici clar o persoană singură, o persoană care e ca și cum spune că vrea să petreacă singură, vrea să stea singură, însă din partea acestui om e posibil aici să primești o veste. Poate chiar și un gest fizic, da, pe care omul ăsta îl face și te surprinde destul de mult. În curând avem regele de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești.
În curând văd aici o legătură cu o persoană matură, este o persoană răbdătoare, iubitoare, este o persoană foarte diplomată, cineva care e foarte iertător sau iertătoare. Putem să discutăm și despre o persoană cu sufletul deschis, cineva care își dorește foarte mult să se apropie de tine. Ia să vedem în curând. 8 de cupe, 5 de spade. Poate e vorba de un bărbat care are niște regrete, fie în legătură cu o despărțire, fie bărbatul ăsta are niște regrete aici în legătură cu un compromis, dar mai văd și o persoană care se simte foarte, foarte îndurerată. Mai vreau un mesaj în curând. Regina de bâte. Ei, da, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Dragilor, în curând aici posibil să aveți și legătură cu o rivală, adică e o femeie mai dură, mai rece, este o femeie în același timp care își urmărește interesul. Poate un bărbat aici cu inima frântă. Sau un bărbat cu niște probleme. Mai avem turnul în curând, deci un eveniment neprevăzut care apare. Poate pentru unii e ceva legat și de dragoste, poate pentru alții e și ceva legat de sfera aceasta materială. E clar aici, uite, apare un eveniment, da? Și avem aici 3 de bâte, deci ceva ce se întâmplă foarte rapid. E o situație care simt eu că durează de mult timp și căreia nu îi se mai permite. În viitor avem soarele, o legătură cu zodia leu, în viitor văd aici multă fericire, armonie, voie bună, tot în viitor soarele poate să reprezinte și un succes pe care îl ai, poate să reprezinte și o legătură foarte puternică cu un bărbat important din viața ta, poate să fie un bărbat cunoscut în blocul în care stai, în cartier, la muncă sau în general. Soarele ăsta, să știi că vine cu o realizare foarte mare, cu o bucurie foarte mare. Șapte de bâte, pajul de spade în viitor. Da? Cineva care e foarte curajos, cineva care vrea să știe mai multe lucruri despre tine, cineva care vrea să te încurajeze, cineva căruia îi place foarte mult să se apropie de sufletul tău. Mai vreau un mesaj. Roata destinului în viitor. Deci eu văd un succes aici pentru tine, o bucurie foarte mare. Asul de bâte în viitor. Poate pentru unii să fie vorba despre o persoană nouă, despre o idee nouă, o activitate nouă. E ceva ce pur și simplu îți umple sufletul cu bucurie. Ce nu știi tu, 4 de bâte, ce nu știi tu aici, uite, o conexiune cu o persoană care petrece sau ce nu știi tu, e ceva ce ține de sfera sărbătorilor, ce nu știi tu, poate să fie ceva legat și de o persoană aici a căreia îi place să petreacă, este o persoană căreia îi place să se simtă bine. Hai să vedem ce nu știi tu. Avem temperanța și 4 de monede. O persoană care e foarte hotărâtă, fie să se împace, fie este o persoană foarte hotărâtă să se apropie de tine. Poate să fie vorba și despre o persoană foarte hotărâtă să dea la pace, poate, cu tine. Uite, e cineva care e stresat aici și care e la limită. Șase de spade, 5 de bâte. Cineva e foarte agitat aici în legătură cu un drum. Fie o persoană care trebuie să facă un drum către tine, fie este vorba despre o persoană care are de făcut un drum în general și se stresează, își face tot felul de gânduri. Da. Cineva care se sacrifică aici. Hai să vedem ce spune acest tarot, da? Ce nu știi tu.
persoană care are niște probleme de sănătate. Și mai văd aici și o persoană care are niște așteptări foarte mari, doar că e o persoană foarte indecisă. Mai vreau un mesaj. Ce nu știi tu? Ce nu știi tu? Mi-a ieșit cartea căsătoriei, da? Și întâlnire. Nu știu, poate e cineva care își dorește aici să te întâlnească, cineva care te invită undeva anume. Poate să fie și o persoană care își dorește foarte mult să se apropie de tine. Da? E cineva agitat. Da? Doar că este și o persoană care, uite, se gândește cu groază, fie la tine, fie se gândește cu groază la ceea ce are de făcut sau la ceea ce urmează. Vreau să vedem ce spune și acest tarot. Ce nu știi tu? O problemă de sănătate. Avem o bucurie neașteptată, boală și femeia. Poate cineva care are o problemă sau o femeie din jurul tău care are o problemă de suflet sau o problemă de sănătate. Avem întâlnire și bani. Poate e vorba de o problemă financiară pe care cineva o are și de care nu vrea să zică. Pe neașteptate, 5 de bâte. Pe neașteptate o ceartă, da? Sau o persoană geloasă. Poate să fie vorba și despre o concurență la locul de muncă, dar pentru alții poate să fie pur și simplu și un moment în care simțiți voi mai multă agitație. Pe neașteptate. Pajul de bâte, 6 de monede. Pe neașteptate. Nu știu, niște bani pe care îi primești sau un cadou. Poate să fie vorba și despre un gest frumos pe care cineva îl face către tine. Dar mai văd și o persoană neexperimentată. 8 de spade, moarte, o conexiune cu un scorpion. Pe neașteptate. De aici, ce mai văd eu? E vorba de o persoană care e foarte agitată în legătură cu un sfârșit. Deci e ca și cum cineva aici nu acceptă această schimbare sau acestei persoane este teamă de o transformare profundă care se petrece. Și avem așa luna și judecata. Pe neașteptate. Poate e o persoană care nu vede lucrurile clar, e o persoană așa mai întunecată la minte, poate e cineva care chiar are o problemă, poate de sănătate sau o persoană care are o viziune diferită asupra realității, cineva care nu înțelege, nu vede lucrurile clar. Pe neașteptate. Avem gelozia și dorința. Pe neașteptate, uite, e o persoană geloasă aici. Da? Sau pe neașteptate e posibil ca tu să afli despre cineva care nu a fost drept, da? Care nu a fost corect. Avem drum și bărbatul. Ei, pe neașteptate cineva care face un drum, fie către tine, fie în altă direcție și afli. Deci e ceva aici care agită spiritele. Și apoi avem ce o să te mire, 3 de monede. Ce o să te mire, o veste de la locul de muncă. Poate chiar o activitate pe care o faci fie împreună cu membrii familiei, fie împreună cu prietenii. Eu văd aici oricum ar fi persoane foarte apropiate de tine și văd puține persoane. Hai să vedem ce o să te mire. 4 de cupe, cavalerul de monede. Ce o să te mire aici? Uite, e o persoană care îți propune ceva, e o persoană poate mai plictisită, mai obosită, e o persoană care se mișcă foarte lent.
Mai vreau un mesaj. Ce o să te mire? Steaua. Ei, avem steaua, 8 de monede și 3 de spade. E o speranță, e o noutate care apare, dar fie ție nu-ți place noutatea aceasta, fie în alte cazuri este vorba despre o veste bună pe care o primești, dar care e ca și cum presupune să-ți schimbi rutina sau presupune să-ți schimbi felul tău de a acționa. Ce o să te mire? Un mesaj de îngrijorare, da? Deci un mesaj care te va îngrijora în legătură cu noroc. Da? Deci ceva ce, pe de o parte, uite, îți poate aduce satisfacție, dar pe de altă parte nu-ți place, nu-ți convine metoda respectivă. Poate fi o metodă învechită pentru unii. Mai vreau un mesaj. Ei, surpriza, uite, o persoană falsă și disperată. Ce o să te mire pe tine aici? Poate să fie și o persoană care este cumva, care își dezvăluie acum adevărata față. Asta simt eu să-ți transmit și poate avea legătură cu munca. Și avem casă și hoțul. Ei, cineva care are niște intenții mai puțin serioase. Dar poate fi și o persoană disperată care îți propune un compromis aici. Ia să vedem ce o să te mire. Un sfârșit. O veste de final. E o veste oficială. Sau sfârșitul unei colaborări, sfârșitul unui program. Iar apoi avem mesaje și casa. Și niște vești, uite, care țin de casa ta. Care țin de familia ta. Și aici avem un bărbat cu niște minciuni. Deci poate e cineva care tot a mințit până acum în legătură cu tine. Și avem dragoste și noroc. Pentru alții e posibil să fie cineva care încearcă să se apropie de voi prin intermediul profesiei. Da? Totuși, toată situația aceasta se pare că e foarte, foarte norocoasă pentru tine. Da. Hai să vedem încă un mesaj din acest oracol. Avem așa planuri de viitor, a face planuri împreună cu cineva, a viziona viitorul tău, a face pași către scopul pe care îl urmărești. Deci aici e despre niște planuri pe care cineva ți le propune, iar apoi avem un nou început, noi oportunități, a lăsat trecutul în urmă și a oferi o altă șansă. Posibil aici, repet, cineva să-ți propună să îi oferi o altă șansă. Dar totuși e cineva care pleacă, cineva care închide un ciclu, persoană care și ia la revedere și cineva care se mută spre lucruri mai bune. Pentru că aici e clar că au fost niște minciuni, au fost niște măști. Avem iubire, o poțiune a iubirii, un șarm irezistibil. Deci e o persoană căreia foarte greu îi reziști, dar e cineva, nu știu, care trăiește sub niște măști. E cineva care nu și arată adevărata față. Poate să fie și asta. Poate e cineva care are și mai multe opțiuni. Nu. Iau un ultim mesaj din frunzele de ceai. Vreau să vedem. Bun. Avem așa, în primul rând, luna august, cifra 8, zodia leu, zodia fecioară. Apoi avem balanță, da, păstrează-ți viața în echilibru. Iar apoi avem un hamac, ia-ți o vacanță fizică sau mentală. Deci aici eu cred că ți se cere să-ți iei puțin liber înainte să iei o decizie importantă. Iar apoi avem bufnița,
Sfaturi bune de la o persoană înțeleaptă. Deci aici, uite, vei primi niște sfaturi extrem de bune de la o persoană foarte înțeleaptă. E o persoană care te poate ghida, da, spre a-ți găsi acest echilibru în viață. Și avem ciubota. Ți se spune să-ți crești efortul pentru a-ți atinge scopul. Da. Și avem și un câine. A ieși împreună cu un prieten sau poate niște vești pe care le primești de la un prieten. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.